Salutare, salutare, ce faceți, dragi scorpioni? Bine ați venit! Astăzi facem etalarea despre iubire și bănuți pentru luna august. Vom folosi, ca și până acum, 3 seturi de cărți diferite. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste etalări. Ca întotdeauna începem cu cei care aveți o relație. Încercați să, nu știu, să alegeți dacă există mesaje pentru voi, n-are cum să se potrivească pentru toată lumea, așa că hai să dăm drumul la treabă și să vedem care este atmosfera din punct de vedere emoțional în luna august pentru voi. Voi scoate ceva mai multe cărți decât în etalările anterioare, așa că hai să dăm drumul la treabă. Rege de spade, prima carte, 4 de monede și 2 de bâte. Ok, aici avem o situație, hai să spunem, pentru cei care aveți o relație, o situație pentru unii dintre voi poate fi vorba despre defensivă. Nu știu dacă e vorba despre că ambii parteneri sunt în defensivă. Am numărul 2 aici, dar na, vorbim despre relații, da? Despre cei care aveți o relație. Amândoi sunteți pe defensivă, amândoi țineți la modul în care vedeți lucrurile, gândiți. Ambii o țineți pe a voastră în legătură cu ceea ce spuneți. Există un soi de mare încăpățânare și fixism aici în legătură cu ceva. Poate fi în legătură cu banii. Nu știu dacă sunt, nu am nicio conotație de certuri, dar am conotație de comunicare. Spadele înseamnă comunicare, bâtele înseamnă comunicare, iar aici avem țin pentru mine, îmi țin de părerea pe care o am, țin de ceea ce spun cu dinții, nu mă abat de la ceea ce cunosc, pentru că 4 de monede reprezintă zona noastră de confort. Într-un fel sau altul aici, indiferent cât de mult ați ține fiecare dintre voi doi la părerea voastră, aici avem, ok, și ce alte planuri mai aveți în afară de a ține fiecare dintre voi la părerea voastră? Altceva mai nou puteți să introduceți în relația voastră? Întrebare întrebătoare. 2 de cupe, foarte interesant. Luna. Și 6 de bâte. Pentru unii dintre voi există o întrebare aici. Dacă acum eu nu știu dacă e vorba despre voi sau dacă e vorba despre partenerul de viață. Nu știu pentru cine este această interpretare. Că se poate schimba energia și poate să nu fie pentru tine și poate să fie pentru partenerul tău. Tu te gândești că partenerul tău sau relația asta este... Te gândești și crezi că este zona ta de confort, că este sufletul tău pereche, că este relația din care tu nu vrei să ieși, nu vreau să dau drumul acestei persoane. Da? De ce? Întrebarea e de ce? Care e motivul? Ți-e frică? Ți-e frică să ce? Ți-e frică să te pui pe tine pe primul loc în viața ta? Pentru că aici întrebarea este de ce? De ce reprezintă pentru tine această persoană sau de ce i-ai dat în viața ta locul suprem, aș spune, ca fiind sufletul tău pereche? Aici există o conotație de secrete, de ascuns, de reprimare, ceva reprimă Scorpionul sau, mă rog, unul dintre voi reprimă, ceva ascunde,
Există o senzație de secretism, de ascunziș, de nu neapărat manipulare, dar până la urmă ascunsul și secretul ce e? Tot panorama aia e, ca să zicem așa. I-ai dat locul suprem acestei persoane în viața ta, îmi vine să spun. Și de aia pare că nu vrei să renunți. Aici e ca și cum cu credință zic, sau mă rog, s-a instalat credința că e sufletul meu pereche, Domne, eu nu mă pot rupe de persoana asta. Până în măduva oaselor îl am ca fiind sufletul meu pereche. Și așa cum am spus, altceva, în afară de asta, ce altceva mai poți să-ți spui sau ce altceva mai puteți să faceți în relația voastră? Pentru că există un soi de chestii care nu se pupă, indiferent cât de mult am insistat noi să zicem așa din orgoliu, băi, din orgoliu, nu din mândrie, da? E sufletul meu pereche. Dar, what's next, dragă Scorpion? Pași de bâte, împăratul și diavolul. La capătul cărților avem cavaler de bâte. Din ce văd aici, dragii mei, eu nu văd aici o relație sănătoasă. Este o relație toxică. Voi știți asta. Voi știți. Conștientizați foarte bine. Este o relație care are de văzut, atenție, cu controlul, cu dominarea, cu autoritatea, cu posesivitatea, gelozie, chestii de genul ăsta. Legături din astea de n-ai voie să ieși din casă sau, mă rog, bine, n-ai voie să faci decât cum zic eu și ce zic eu. Foarte multă tiranie poate să fie pentru alții dintre voi. E foarte toxică. Această combinație e foarte toxică. Eu am mai spus și nu-mi place să vorbesc despre acest lucru, dar când apare luna și diavolul într-o etalare, aici putem să vorbim despre legături necurate între voi doi. Nu m-aș duce neapărat la ideea de, cum se zice, de farmece, când e primul, da? Este combinația care ne arată. Băi, sunteți legați la nivel energetic, să fiți împreună, dar nu pentru că ar fi cineva implicat că v-a făcut farmece, ci pentru că aici există obsesia, nebunia aia de suflete pereche, iupi, despre care eu tot vorbesc și critic și nu sunt de acord cu această imagine de karmă. Nu pot, Domne, să mă rup, nu pot, Domne, să-l scot din sufletul meu, că este... Eu am semnat un contract sufletesc eu și ne ducem pe flipare, da? Flipare în spaniolă e pe iuiu, pe ne ducem pe cărări, da? De nebuni. Aducem toată această imagine a relației de suflete pereche și karmice, o ducem în nebunie, da? La nivel de nebunie, pardon, o ducem. Relația între voi doi este una extraordinar de toxică, voi știți cine e toxicul aici? Pentru că se vrea această relație toxică. Am mai văzut această imagine acum ceva luni în urmă și au fost vreo 2 scorpioni bărbați, atenție, care m-au făcut în toate felurile, da? Dacă mă mai auziți și de data asta, și aici e vorba despre voi că sunteți toxici, partenerul acestui scorpion care oricum o să mă înjure, da, cred că i-am blocat atunci că eu nu stau de vorbă cu jegoșii, dar dacă își face alt cont și vine să mă înjure din nou, partenerul ăsta pe care tu l-ai este un mare demon. Rupe-te de el, eliberează-te, ieși de acolo. Da? Și o zic
privindu-te în ochi, dragă macho alfa sau ce-i fi tu de mai înjurat atunci. Hmm? Ești un demon. Îmi pare rău. Bine, nu-mi pare rău să spun. Îmi pare rău să spun că mi-aș dori să asculte partenera ta de viață și să plece de acolo, de lângă tine. Pentru alții dintre voi care nu sunteți aici în această critică pe care am făcut-o acestui bărbat, sau mă rog acestor, pentru că au fost doi, care este nevoia supremă? Aici există o mare nevoie supremă, asta este în sângele Scorpionului. Eu știu asta, că e în sângele Scorpionului să aibă această atitudine de odată ce ești al meu, nu mai scapi din ghearele mele. Și nu pentru că vrea să fie el aici, pentru că ei sunt foarte intenși, dar ajung la nebunie foarte mare dacă, aici avem această imagine, dacă nu conștientizează și nu fac decât să acționeze din instinctiv. Scorpionul, când nu este atent la propriile manifestări, la propriile comportamente, instinctiv, Scorpionul te ucide, între ghilimele, te înveninează, te posedează, te deposedează de putere pe tine, te duce în infern și te scoate din infern, da? Te manipulează. Deci toate aceste cuvinte pe care le-am spus sunt o realitate pentru că intensitatea este una foarte mare. Trăirile emoționale ale unui scorpion sunt, uite așa, se duce până în adâncul oceanului și iese din nou și se duce din nou și iese din nou. Deci asta e dinamica scorpionică. Ideea este că trebuie pusă un pic de discernământ privindu-te pe tine însuți sau privindu-ți relația, privindu-ți partenerul, văzându-i această fațetă și hai să vedem ce mai putem să facem altceva, dacă putem să facem altceva, dacă nu, va trebui să învățăm să ne dezlegăm de relația asta. Nu mai păstrăm, nu ne mai agățăm de ea ca fiind zona noastră de confort sau ca fiind zona noastră de siguranță. Împăratul înseamnă stabilitate, siguranță, dar împăratul pe negativ înseamnă dominare, tiranie și toxicitatea asta, da? Este violență împăratul pe negativ, atenție! Nu putem să nu observăm, indiferent cât de mult ne-am spune noi că suntem lângă sufletul nostru pereche sau că este sufletul meu pereche și nu mă pot, Doamne, rupe de el, nu pot, îl iubesc chiar dacă mă omoară cu zile, da? Îmi pare rău să vă spun asta, dar aici, indiferent cât de mult zici tu că e în sufletul tău pereche, tot între voi, între amândoi, ați construit această legătură obscură care pare a fi cumva farmece făcute, da? Nu sunt farmece, nimeni nu te-a vrăjit, nu te-a fermecat ca tu să fii legată la ochi lângă persoana asta. Tu ca persoană, da? Aici avem imaginea eliberării, dar avem și imaginea infantilismului despre care vorbeam, cu ne ia de cap cu atâtea rahaturi de-astea de suflet, de pereche și de karmă și de vai și de văleleu și de... Nu, frate, că băi, realitatea care e. Da? Care e realitatea, care este ambiția, care e dorința, cine ești tu în viața ta și ce viață ai de fapt, despre ce vorbim, ce relație ai, cine este cel cu care ai o relație, ce fel se comportă, care e dinamica dintre voi doi, că poate aici vorbim și despre amândouă persoanele sunt toxice, dar dacă nu vrem să vedem, nu vrem să ne dezbărăm de a fi amândoi dominatori,
Relația noastră va fi în continuare toxică, va fi o legătură extraordinar de toxică în continuare, care poate va ține cine știe câți ani, încă alți câțiva ani, și cam asta am de spus. Nu mai am altceva. Eu când văd asemenea aspecte, mie nu-mi încape în căpățâna mea, nu-mi încape. Băi, cum poate cineva să aleagă conștient să rămână într-o relație sau să se comporte așa într-o relație? Deci nu-mi încape în capul meu, nu. Nu știu ce se întâmplă în capul unor persoane care stau așa în energie de asta infantilă, cu cai verzi pe pereți, cu suflete pereche și cu dracu în casă. În fine, e doar părerea mea, nu mai zic nimic. Trecem la cei singuri. Hai să vedem, dragii mei, la voi ce se întâmplă. La nivel general pot să spun pentru cei care, hai să zicem că, bă, lăsăm deoparte toate astea cu, vezi, Doamne, flower power, cu suflete pereche și cu nu știu ce. Da, că scot imediat cărțile din nou și vă fac o interpretare așa de asta. Dragii mei, voi ce singuri îmi cer scuze. Mai stați un pic că imediat intru și cu voi. Hai să așez cărțile exact așa cum erau. Așa. În luna august, pentru scorpioni, energia sau imaginea din punct de vedere emoțional este una de defensivă. Ne apărăm, cum am zis, fiecare gândurile, ideile noastre. Ne impunem și ne certăm. Vom da cu pumnul în masă fiecare dintre noi. Vor exista momente de luciditate în care vom spune, bă, suntem proști, hai să vedem ce dracu facem, hai să încercăm să ne comportăm mai matur și să nu mai fim așa de ne certăm ca niște copii, ne aruncăm chestii cu praf în ochi așa, da, cumva. Hai să încercăm să fim mai maturi, mai maturi, mai adulți și mai constructivi. Dar ce să vezi că e ceva ce nu vă funcționează, domne, pentru că amândoi sunteți așa, sunteți pietre tari, sunteți orgolioși, sunteți egoici, sunteți amândoi aveți această chestie de drac împielițat, da? Cumva. Ideea este următoarea, întrebare întrebătoare pentru scorpioni, care nu au așa toxicitatea asta despre care am vorbit înainte. Băi, ce planuri aveți voi pentru viața voastră? Voi doar vă doriți să aveți câștig de cauză fiecare dintre voi, adică o țineți așa doar din orgoliu, ne certăm și ne aruncăm și chestii din trecut și ne spunem și îți spun, îți reproșez, îți scot, dezgrob morții de acum 50 de ani. Doar asta este important pentru voi? Aici întrebarea asta e. Ce e mai important într-o relație? Să construim, că ăsta înseamnă construcție, domne, da? Să construim sau să ne îl scoatem pe gogul la suprafață de fiecare dată? Mândria, orgoliu, distruge. Diavolul nu aduce lucruri bune când apare și mai ales în contexte de genul ăsta, când apare cu luna sau cu alte indicii care mie îmi spun, băi, nu așa, mă, fraților, nu așa, nu așa părerea mea, e treaba voastră, alegerea voastră, bineînțeles. Dar dacă între voi există sau a existat vreodată iubire, pentru ce lupte de orgoliu? Pentru ce lupte care are dreptate mai multă? Pentru ce? Nu, eu nu înțeleg sensul. De-aia zic, nu-mi încape în capul meu anumite lucruri. Nu-mi încap. Nu. În fine. Hai să vedem, dragii mei scorpioni, singur ce se arată pe la voi. Da, ne descărcăm de energia scorpionilor care au o relație
Și trecem la cei singuri. Burlaci, separați, divorțați, văduvi, nici nu contează. Hai să vedem. Cavaler de bâte, ok. 5 de monede. 6 de cupe. Dacă nu aveți pe cineva în viața voastră, dragi scorpioni, cei singuri, nu este pentru că nu există persoane care vor să vă cucerească inima, nu. Este pentru că voi, aici ori există foarte mare frică de abandon, nu mai, frate, da, am pretendenți, nu zic că lipsesc pretendenții, dar mie mi-e frică că o să ajung în același punct în care am ajuns și în alte relații, da? Cam asta e imaginea. Acum, apare cineva în viața voastră? Da. Este o persoană în care să aveți încredere 100%? Nu. Nu în principiu. Pentru că eu am spus și o să repet mereu, pentru mine cavalerul de cupe și cavalerul de bâte sunt jucători, sunt cuceritori. Îi place de tine, îl atrage, sau mă rog, o atrage, da, vrea cel puțin o aventură cu tine. Următoarea carte fiind 5 de monede, aș spune că ori acțiunile acestei persoane vor fi minime, în ce sens? Nu vor fi atât de invazive cum este în general acțiunea cavalerului de bâte, pentru că ăsta este invazor. Nu, invazor nu. Dar nu știu dacă e corect. În fine, îți invadează spațiul tău, da? E tupeist, ca să zic așa, conquistador, că știți ce înseamnă conquistador. Ei bine, aici vine un pic reținut. Poate exista atracția să ducă la o relație sau să ducă la sinceritate după o perioadă. Deocamdată aș spune că e vorba despre primii pași de acțiune, dar este o acțiune de jucător. Pentru unii, un jucător mai reținut, mai, nu știu dacă fricos, ce mai, hai să-l numim respectuos pentru că a avut experiențe urâte, sau un jucător pe care tu îl refuzi practic din cauza că ai fricile tale, reținerile tale, nu știu, poate să fie, da? 3 de spade, 9 de cupe și regina de spade. Așa nu. Ți se spune așa nu, dragă scorpion. Acum, în general, ce am spus până acum e ca și cum ar fi pentru femei, că na, aici vine un jucător, na, e un bărbat, da? Dar dacă voi sunteți bărbați și acțiunile voastre sunt invazive, aici e ca și cum nu, așa nu, dragă scorpion. Nu te duci la o femeie să... Da, eu a început un pic să mă doară capul, nu știu de ce. Da, e ca și cum îmi vine așa o frază pe care o să o spun, pentru că știți că eu spun pe șleau lucrurile. E așa un fel de acțiune din aia de cucerire, dar dai așa de stradă, cumva, care, hai de fă, că mie îmi place de tine, știi? Hai, nu vrei te sau nu, da? Adică de-astea de cartier nu. Atenție, că eu nu zic că scorpionii sunt nesimțiți. Aici, cam asta este genul de invadare a teritoriului celelalte persoane, de unde tu ți-o vei lua și persoana cealaltă te pune la punct. Uite aici, da? Va zice să o crezi tu, că ai tu acces la mine dacă vii cu atitudine de băiat de cartier. Nu, aici ori vii într-un mod respectuos, ori mă lași în pace. Aici scauți în curtea mea cumva. Poate fi și asta. Dacă sunteți femeie, și la voi este așa nu, dragele mele. Așa nu în ce sens? Nu mai critica sau... Critica în ce sens?
Vreau să fiu înțeleasă corect. Nu mai înțepa, nu mai arunca. Scorpioanca e foarte inteligentă și scorpioanca aruncă pastile sau aruncă țepi, ca un arici din ăla așa, te pune la punct de la distanță din prima clipă în care tu încerci să o cucerești. Nu este, nu că ar fi ușor de cucerit sau greu de cucerit, ci este pur și simplu foarte atentă și are acel, se spune că are infraroșu, scorpionul, acea scanare, te scanează și te miroase și te citește din prima secundă și poate fi foarte dură. Și de aia spun, dragă femeie scorpion, așa nu. Știu că este în ADN-ul tău acest comportament, dar aici, în capul tău, avem iubire. Poți să fii capabilă să spui lucrurile un pic mai nețepos, cel puțin. Pentru că tot ceea ce poți spune poate face rău. Și persoana astea poate chiar îi place de tine, pentru că există varianta ca această persoană, pentru unii dintre voi, persoana asta să fie sinceră și să fie și ea foarte temătoare, da? Să aibă fricile ei, vine spre tine, dar vine la fel, pare că e foarte tupeist așa pe alocuri, dar, sau invaziv, dar are reținerile lui, fricile lui, trăirile lui, deci are și persoana asta trecutul ei, da? Deci nu e că e pură și n-a suferit în viața ei, nu. Și poate că ceea ce tu vei spune sau comportamentul, atitudinea ta poate să-i facă rău. La nivel personal, poate să-l lase cu un gust amar și pe el, pentru că și noi femeile putem să facem foarte mult rău unor bărbați câteodată. Da. Doi de monede, 3 de bâte și 6 de spade. La capătul cărților, moartea. Beleacă este cartea voastră, moartea. Moartea este hai să spunem așa, un proces de transformare. E ceva ce trebuie să schimbăm la noi. Poate energia ar trebui să o schimbăm, care să ne ajute să vedem lucrurile diferit. Aici despre asta e vorba. Acum, nu e vorba de a lăsa persoana asta să intre în viața ta așa cum vrea ea, nu e vorba despre nici despre a-i tăia macaroana în totalitate, nu e vorba nici despre a trăi în continuare în frici, că nu mai las pe nimeni să intre în viața mea, în sufletul meu, pentru că lasă că eu știu eu ce am trăit, că am suferit și am fost mereu părăsită sau înșelată sau habar n-am. Deci suntem capabili, avem un as de cupe, suntem capabili, vom fi întotdeauna capabili să iubim în continuare, chiar dacă am avut eșecuri în dragoste. Important este că procesul de transformare nu vine să ne zică nimic aici. Vine să ne spună că tot ceea ce noi am trăit este real, bineînțeles a fost real, dar nimic din ceea ce noi am trăit în această viață nu am trăit pe degeaba. Totul are un sens și va avea un sens dacă încercăm să ne schimbăm și noi un pic chipul. Pentru că poate sensul pe care l-a avut experiențele prin care voi ați trecut a fost ca să vedeți ce nu se făcea bine și ce trebuie să transformați la voi, da? Eu de foarte multe ori am spus, nu ajungem să fim părăsiți, înșelați, suferiți, să suferim, să ne facă să suferim nimeni, fără ca noi să nu avem o implicație. Pentru că e foarte simplu să zicem, m-a părăsit, m-a înșelat, m-a bla bla bla, m-a trădat, ok. Eu chiar niciodată n-am văzut nimic
N-am văzut ce hram poartă persoana respectivă. N-am văzut dedesubturi care se întâmplau în relația noastră și eu am tăcut și... Nu că am tăcut, m-am făcut că nu le văd. Pe bune, ce-ar fi? Că de-aia spun procesul de transformare are de văzut. Bă, fraților, mă uit să văd ce dracu, Doamne iartă-mă, eu am tăcut, am acceptat, care sunt motivele pentru care am făcut acest lucru, da, acel lucru, pentru că mi-e foarte ușor să spun. Nu mai îmi trebuie pentru că m-au părăsit, m-au înșelat, m-au trădat. Adevărul din spatele acestor plângeri, frici, pentru că rămâi cu traume, cu frici, da? Singură rămâi, tu ca persoană. Care e povestea din spatele acelor experiențe neplăcute? De ce ai fost înșelată, trădată, părăsită? De ce? Tu cu tine, e procesul tău, îmi pare rău, nu pot să te ajut. Tu cu tine. Care este adevărul din spate? Pentru că, insist, suntem capabili să iubim dacă atunci când cognitiv discernem care a fost motivul în concret pentru care am fost înșelată, mințită, doar pur și simplu pentru că eu am știut cu cine m-am împreunat, da? Am știut. Este greu ego-ului meu să accepte ideea, asta este altceva, asta nu înseamnă traumă, asta este traumă indusă, adică eu prefer să stau așa, să mă victimizez și să zic că eu sunt aia victima. Nu, stai puțin. Nu sunt eu o persoană matură din punct de vedere mental, într-atât încât să discern că, băi, nu a meritat iubirea mea. Există altcineva pe planeta asta care poate să se bucure de ceea ce eu am de oferit. Cam asta e chipul care ar trebui schimbat în fiecare dintre noi, nu doar la scorpioni, da? Aici e vorba despre a te clarifica odată tu cu tine, cu poveștile tale de dragoste prin care ai trecut și a transcede, dacă vrei, să folosesc cuvinte de-astea spiritualicești și a ajunge la liniștea aia sufletească și la împăcarea aia între minte și inimă, da? Pentru că de-aia unii dintre voi nu mai acceptați într-un mod foarte radical, nici măcar să încerce cineva cumva marea cu degetul, cum se zice, și aici e vorba, ok, ce-ar fi, aici s-au așezat așa pe diagonala asta, ce-ar fi să dai deschide-te și lasă persoana să vezi cam cu ce vine. Pentru că tu oricum ai armele la tine. Tu oricum ai armele la tine, scorpionule dragă. Femeie, bărbat, nu contează. Dă-i voie să vezi ca să poți să evaluezi. Bă, o fi la fel ca ăia care mi-au făcut mie rău în trecut? Persoana asta? Dacă e, m-am luat și tu ca frate, am plecat, nu stau. N-am de ce să stau prea mult timp. Îi dau timp cât să văd eu, să încep să cântăresc. Cu toate că din start am avantaj asupra acestei persoane pentru că miros, scanez, intuiesc, habar n-am, da? Infraroșu am la mine, la pachet, chestiile astea. E doar o chestie de dă-i, Doamne, voie să intre în viața ta. De-aia zic, așa nu, nici la femei, dar nici la bărbați. Dacă sunteți bărbați invazivi, voi cei de aici care vă regăsiți, bineînțeles, o femeie nu se cucerește cu forța, în primul rând. Și aici este vorba despre ia pune tu pe tine, cumva așa, pe celălalt pol și pune-te în locul femeii ăleia și vezi dacă ție ți-ar plăcea să vină unul să te invadeze așa, să te violenteze, ca să vedem dacă o să-ți placă ție. Hai cântărește așa, cognitiv, că și tu poți. Pentru că aici e vorba despre tu îți dorești o relație, despre bărbați vorbesc aici, îți dorești o relație
Potolește-ți energiile. Învață să fii un adevărat cuceritor, nu un invaziv. Cam despre asta este vorba aici. Da. Să curgă înjurăturile. Hai să dăm drumul la treabă cu bănuții să vedem ce se arată din punct de vedere financiar în luna august pentru scorpioni. Doi de bâte, Marea Preoteasă, Regina de cupe, ok, hai să scoatem mai multe cărți, Diavolul, 3 de bâte, 7 de cupe, Nebunul, Marele Preot, foarte interesant, și 3 de spade. La capătul cărților avem Cavaler de spade. Ok, pe unii dintre voi vă văd cu planuri. Planuri deocamdată știute doar de voi, din punct de vedere material. Pentru unii dintre voi pot fi planurile cumva așa, hai să spunem, să vă fie bine vouă, într-un mod egoist. Acum, eu sunt de acord să ne fie nouă bine. Eu întotdeauna zic, băi, persoana cea mai importantă din viața mea sunt eu, așa că, puii mei, nu o să stau nici într-un loc de muncă în care să mă las subjugată, nici un asociat, dacă ar fi să am o afacere, să-l las ca să fac la ce vrea acolo, fără să existe un gen de reciprocitate și implicare în aceeași măsură. Dar aici pare că este o chestiune, atenție, este o chestiune legată de acel egoism de jegmănire. Pentru unii dintre voi, eu nu pot să zic că are cum să fie pentru toată lumea, logic că nu. Acum, doi de bâte, 3 de bâte și 3 de spade s-a așezat pe una dintre diagonale. 3 de bâte e la mijloc. 3 de bâte e cartea viitorului, pe cartea vizionarului, unde mă văd eu peste 2 luni, 3 luni, 3 ani, nu contează. Am o ambiție, îmi doresc altceva, vreau mai mult și mă văd aici, în acel punct X. Fiecare dintre noi știm cam ce obiectiv avem de viitor. Dar deznodământul aș spune că este unul negativ. E ca și cum aia nu e calea, dragă Scorpion. Nu știu ce planuri ai tu, nu știu ce obiective ți-ai făcut sau da, ce viziune ai tu. Cam cum se vor desfășura lucrurile aici, pare că nu se vor desfășura în favoarea ta. Asta pot să o confirm din start. Indiferent că vorbim despre un loc de muncă sau cu, nu știu, nu contează, nu contează. Ambițiile pe care le ai sunt extrem, extrem de riscante. Da? De-aia spun că pare că are de văzut cu un cert, mi se rupe de toată lumea, eu fac cum mă duce pe mine capul, eu îmi doresc asta, acolo vreau să ajung, eu aia vreau, aia fac, nu, să nu se bage nimeni în viața mea, acel egoism extrem. Atenție mare aici, din nou, insist, e ultima carte care a ieșit. Deci avertizările sunt pe toate planurile, ca și cum nu contează despre ce soi de ambiții vorbim pentru fiecare dintre voi, deznodământul este unul negativ, îmi e indiferent de situație, da? Putem să vorbim despre investiții riscante pentru unii dintre voi care vă pot duce la pierderi pentru că există aici foaie verde, lobodă, visez că ai vers pe pereți și investesc și voi avea pierderi financiare, da? Este o chestiune de impuls, da? Este o chestiune de încăpățânare
Nu vă mai băgați voi, las că știu eu știu eu ce am de făcut. Atenție mare, această energie de egoism poate face, pentru că avem această combinație, ne poate vorbi despre părinții tăi. Din impulsul și egoismul ăsta foarte extremist, unii dintre voi inclusiv, viziunea voastră are de văzut cu casa părintească, adică e ca și cum lasă-mă că dacă nu merge asta, las că am casa de la mama și de la tata, o vând, mă descurc, Nu, totul e o iluzie. Deci aici, unii dintre voi trăiți într-o altă lume, într-o lume minunată, habar n-am, în care, dacă nu vă ies vouă mendrele așa cum considerați voi și vedeți voi, și nu vor ieși, insist aici, treaba voastră, faceți cum vreți, dar dacă nu-mi ies mendrele, lasă că văd eu, după aia mă descurc, e mama și cu tata, sau nu e vorba despre casă neapărat, dar mă duc la mama și la tata, o să-mi dea ei, o să-mi dreagă ei. E o iluzie, o să-ți o iei și din partea asta la alta. Avem regina de cupe, avem 7 de cupe și avem 3 de spade. Deci e posibil să-ți iei o mare surpriză, dragă Scorpion, și să nu iasă nimic din ceea ce tu îți dorești sau din tot ceea ce tu ai ca obiectiv sau ca planificare de viitor. Nu se va pupa. Socoteala de acasă nu se pupă cu aia din târg. Ești foarte impulsiv, ești foarte cumva să nu stea nimeni în care, lăsați-mă că eu asta vreau să fac, aia fac. Na, nu mai am altceva. Nu pot să zic altceva. Nu am cum. Atât Marele Preot cât și Marea Preoteasă pot fi figuri de autoritate în instituții de stat, instituții, nu știu, nu contează, instituții de tot felul. Da? Aș spune că calea cea mai benefică să ieși pe câștig într-un fel sau altul ar fi să te îndrepți către, nu știu ce treabă are, ori colaborări cu instituții de genul ăsta, dar e vorba despre o colaborare matură, adultă, e nevoie să înveți să faci lucrurile altfel. Pentru că toată această chestie impulsivă aici cu diavolul, cu nebunul, care te duce la pierderi și la dezastre și la suferință în viața ta, are de văzut mai mult cu ceea ce vrei să faci tu singur, nu știu. E o chestie de așa mă taie capul, așa vreau să fac, da? Dar calea este cealaltă. Recurge, nu știu, viitorul tău e acolo cumva. Viitorul tău are legătură cu instituții. Nu pot să mă exprim în continuare ce fel de instituții, că nu putem să vedem chiar tot în tarot, da? Sau viitorul tău are de văzut cu întoarce-te la tradițional. Întoarce-te la smerenie, cumva. Prea mult ego aici, prea mult exces de încredere, eu sunt cel mai deștept, cel mai bun de la muncă, eu sunt singurul care face lucrurile bine. Toate astea îți aduc multe dezamăgiri sau îți vor aduce multe dezamăgiri. Întoarce-te la smerenie, îmi vine să spun pentru alții dintre voi. Nu pot să zic altceva, nu știu de ce se întâmplă, voi știți. Ești o persoană acidă, ești o persoană foarte crudă cu ceilalți, ești o persoană foarte, dacă ești într-un job, de exemplu, hai să zicem așa, terenal, lucrezi la o instituție de stat. Nici nu contează care e ea, primărie, spital, nu mai vine, pompieri, poliție, nu contează, da? Tot ce ține de stat. Ai putere, ai autoritate. Ai planuri,
în legătură cu instituția asta, cu jobul ăsta. Dar când noi avem putere sau autoritate, energia noastră este una foarte tiranică, dacă vrei. Această combinație, de a spun că este un soi de avertizare care ți se spune dacă tu ești crud și foarte egoist și foarte tiranic cu cei din jurul tău la locul de muncă, cel care va avea de pierdut ești tu. Aici avem persoane care probabil îți zic, nu știu, îți zâmbesc, dar probabil că le faci foarte mult rău. Persoanele astea vor fi unele dintre persoanele pe care tu le ai în subordine, de exemplu, pot rămâne traumatizate pe termen lung din cauza ta, din cauza comportamentului tău. Deci aici vorbim despre imaginea asta. Dacă ai tu putere de autoritate acolo. Așa că îndreaptă-te către smerenie. Viitorul e smerenia, dragii mei. Cam asta vrea să spună etalarea asta, nu mai am altceva. Pentru că nimeni altcineva nu va suferi decât tu. Mai avem o conotație, dacă vei continua cu același caracter, aceeași atitudine, aici aceste persoane care parcă vor suferi din cauza acțiunilor tale sau din cauza comportamentului tău, îți pot zâmbi, insist, dar îți vor crea o iluzie că sunt prietenoase și după aia ți-o vor trage. Deci aici încă o informație în plus pentru tine. Tu vei fi cel care va ieși în pierdere. Nu am altceva de zis. Mă pupăcesc, wow. Da.